Noi iar continuăm și eu m-am oprit că... Uite și porcul meu. Noi ne-am oprit că căutam un loc unde să construiesc un fel de gard sau cum. O să trebuiască să-mi ucid porcul. Să-mi ucid propriul porc. Mie nu-mi pasă de porci. De fapt, un pic. Un pic. Nu-mi pasă. O să luăm pantă. Așa. M-am săturat. Nu, găină, nu s-o ucid. Nu. În niciun caz. Oaie. Lasă fie oaie. Așa mostri deconectăm. Punem pașnic. Din mod survival. Și noi putem să o mâncăm. Și uitați-vă, ne se pune trail mix. Și când pălim deci acelea benzi desenate, mai mâncăm una. Trail mix. Ciuf. Da, modul e un pic ciuciuc. La revedere tuturor! Acestea au fost modurile de